Potrivit președintelui Consiliului Județean Suceava Cătălin Chifor, spitalul și-a închis obiectivele de dezvoltare pe termen mediu, iar următorul pas va fi extinderea secției UPU. Ceea ce putem spune acum, la un moment de bilanț, este că Spitalul Județean de Urgență Sfântul Ioan Cel Mare Suceava și-a închis obiectivele de dezvoltare pe termen mediu, care au fost derulate până în prezent. Practic, multele și marile lucrări care s-au adresat sistemului medical pe ceea ce înseamnă modernizare, renovare de spații medicale, zone medicale, structuri care țin de partea construită s-a realizat până în prezent. Și vrem să vă informăm cu privire la planurile care le avem în această perioadă pentru continuarea unui proces de construire un spital regional puternic. Și asta înseamnă deja că extindem spitalul județean cu noi structuri, noi capacități, pentru că e necesar, după statistica pe care o avem medicală la nivelul nostru, sunt mai multe cerințe în județul Suceava și trebuie în mod firesc să putem găsi soluții pentru viitor. Managerul spitalului Vasile Râmbu a reamintit că până în acest moment au fost finalizate secția de neurologie, laboratorul de anatopatologie și scările interioare, urmând ca blocul alimentar și spațiul personalului TESA să fie reabilitat. Alte intervenții destul de utile și marcante sunt cele 7 scări casele scării, cum vreți dumneavoastră să le spuneți, care au fost modernizate, sunt în ton cu tot ce înseamnă spitalul județean aripa sau aripile noi. În același timp, blocul alimentar și spațiul în care își desfășoară activitatea personalul TESA este în curs de a fi în ton cu tot ce se întâmplă aici. Vorbeam și cu echipa managerială, cu domnul doctor Brădățan, director medical, cu domnul director financiar contabil, domnul Boliacu, că vrem să-l ducem undeva la asta, la o categorie de 5 stele, asta, blocul alimentar, bucătăria, cum s-ar spune. Secție de recuperare, BFT-ul, balneofizioterapia, iarăși la fel, asta intervenim pe lângă ea, pentru că după 3, 4, 5 ani, 6 ani de folosință, apar probleme. Un alt obiectiv este cel al atelierului mecanic, stații de oxigen, rezervoarele de apă și beciu. Stația de oxigen este foarte importantă, atelierul mecanic este important în perspectiva în care noi vrem să concentrăm acolo toată activitatea personal tehnic, în așa fel încât atelierul electric în care acum este în spitalul nou să fie disponibilizat pentru viitorul angiograf. Un alt obiectiv este extinderea UPU de la o suprafață de 890 de metri pătrați la 1900 de metri pătrați. Unitatea de primire a urgențelor în momentul de față este gazda peste 80.000 de pacienți în decursul unui an calendaristic. S-a plecat de la un număr de 37.000 de prezentări în primul an de la deschidere, a crescut ulterior spre 60.000, dar practic în ultimii 3 ani am constatat o explozie a numărului de prezentări. De ce încep cu aceste cifre? Pentru că pur și simplu capacitatea fizică a unității de primire a urgențelor de a primi pacienți este în momentul de față depășită. Intenția noastră de a ne dezvolta în continuu, de a crește standardele de calitate a actului medical în Spitalul Județean Suceava a dus și la o adresabilitate crescută către acest spital. Avem pe retroproiector, practic, unitatea de primire a urgențelor așa cum este ea în momentul de față. Aici avem accesul pe rampa de primire a urgențelor cu ambulanța și, după cum se știe, este un SAS de dimensiuni mici prin care se intră în unitatea de primire. Practic, acesta este spațiul în care se desfășoară activitățile medicale, cu radiologia, cu camera de stabilizare, zona de tratament pediatrie, triajul, după cum vedeți, este un spațiu foarte, foarte mic,
camerele de îngrijiri, din coace avem sală de mici intervenții cu spații de depozitare, spații de decontaminare și laborator, respectiv un mic cabinet de stomatologie. Practic, în acest moment, noi suntem, ne desfășurăm activitatea pe o suprafață de aproximativ 890 de metri pătrați, mai avem niște spații administrative, iar aici este o secție de dializă acută, care este a spitalului nostru. Conform ordinului 1706, unitatea de primire a urgențelor trebuie să aibă niște spații foarte clar definite, iar zona centrală, locul din care pornim în desfășurarea activității, trebuie să fie triajul. Vă spuneam că acest triaj este foarte mic ca dimensiune în momentul de față, se produce o aglomerare foarte mare, atât pacienții cât și aparținătorii în acest spațiu creează o busculadă, ca să spun așa, creează o presiune atât pe personal cât și în ceea ce privește mai departe, după triere, împărțirea pacienților către diferite zone de acțiune din cadrul unității de primire a urgențelor. De aceea noi ne-am propus și avem în vedere să extindem acest spațiu și de la o suprafață construită de 890 de metri pătrați, să ajungem la o suprafață de aproximativ 1900 de metri pătrați. Ce trebuie să vă arăt folosind acest pointer este că iată spațiul care îl aveam și iată spațiul care va fi adăugat suplimentar. Respectiv aici. Practic despre ce este vorba? Și aici este foarte important. În primul rând, accesul se va face pe o rampă prevăzută cu SAS de acces a ambulanțelor, în așa fel încât în orice moment să putem avea parcate până la 6 ambulanțe care să se poată depăși una pe alta și mai ales SAS-ul acesta să permită climatizarea zonei de transfer a pacientului. Pentru că în momentul de față, după cum cu toții știți, în iarna, la temperaturi scăzute, există o perioadă, chiar dacă scurtă, în care pacientul este transferat din ambulanță către camera de stabilizare sau zona de triaj, pe targă, expus complet intemperiilor. Deci, în acest moment, totul se va face într-o zonă climatizată, care începe din acest spațiu. Foarte important este faptul că primul acces este către camera de stabilizare. Aici avem camera de stabilizare. Deci, pacientul foarte grav este foarte repede adus la nivelul aparaturii de resuscitare. De asemenea, spațiul de acces pentru tărci, deci acolo vom avea depozitul de tărci, din nou foarte repede acces, foarte ușor de accesat, și o zonă de decontaminare. O zonă foarte importantă de care trebuie ținut și care este prevăzută în ordinul 1706, pentru că putem avea pacienți care sunt victime a unui accident chimic, în care este imperios necesar ca, înainte de a pătrunde în spațiu de examinare, pacientul să fie decontaminat. Și acest lucru se produce, deci, imediat cu acces direct din SAS-ul ambulanțelor. Și acum, punctul forte, ca să spun așa, de care spuneam că este prevăzut în ordinul 1706, aici se creează un foarte mare spațiu de triaj și de acces al aparținătorilor. Da? Din nou, direct din SAS, vedeți aici un spațiu de așteptare cu acest birou de triaj. Este un spațiu generos care permite vizualizarea de roată împrejur a tuturor spațiilor medicale, practic, din unitatea de primire a urgențelor.